Salutare lumea și astăzi facem token ride pentru că după cum bine v-am zis și în videoclipul de ieri, gen ce dădeam eu pentru ride, poți în fix aia mi-am dat mașina aia, lemonade stand, globula și am dat o maimuță toi, o maimuță din asta toi și am primit poțiune ride și da, să-l facem în 3, 2, 1. Dar ce crezi că-l fac? Prima oară apasă pe butonul de like, pe butonul de subscribe și dă și share, să vadă și ceilalți. Așa, bun, ai dat. De ce l-ai dezactivat? Bine, le-ai activat din nou. Hai să-l facem, oh my god. Și... Hâț! Oh my god, mamă, am ride. Oh my god, e ride. Oh my god. Oh. Ce e șmecher, dar ce nume să-i punem? Hai rapid un nume Toci, nu știu. De la Toca. Merge? Da, merge. Stai așa să pun cu litere mari să se vadă. Toci. Așa. Ok. Așa. Rai. Îmi dă. Și merele nici nu sunt mere așa. Nu vreau. Mersi. Mamă, și poți da fly cum ar veni. Gen dacă zbori așa, vezi? Gen dacă apeși pe space. Gen dacă tu așa și apeși pe space. Uite. Space. Și sare. Gen, vezi? Mamă, chiar aș vrea ăsta, dar nu-mi dă, mă. Nu-mi dă, mă. Nu-mi dă. Flyable, rideable, neon, ginger cat. He. Ride turtle pentru ride token nu o să-ți dau. Îl cheamă avocado. Vreau să văd dacă dă accept, că eu dau accept. Acceptă? Hai că acceptă. Și oricum, chiar dacă acceptă, chiar dacă accepta, n-ai ce. Stai puțin. Hai mă, așa. Și oricum, chiar dacă accepta, eu nu acceptam. Și da, cam dat cu acest videoclip, ne văd de data viitoare. Bye bye.